frumos aici? Foarte frumos. Nu, suntem ok, suntem aproape. O luăm pe off-road și mai avem puțin până la A0305 Southern Mill. Ok. Ruta de sud. Ai o cheie la îndemână? Că nu poți să strâng așa, că se repește. N-am, dar scot dacă vrei. Scoate-te rog. Ce ai nevoie? O cheie mică, nu știu. Moșime, hai în fața acolo. Unde, mă? În fața la semnul de stop. La stop? Da. Ce să vedem? Cum să nu? Ăsta mi-a zis că dacă vreți duceți-vă acolo, dar trebuie să plecați acum că faceți cel puțin 8 ore. Hai să mergem. E... Acolo, hai să mergem, n-are rost să mai stăm aici. Mai târziu, hai să mergem. Câte ceas să mergem? 4:30.
Sper să găsesc. Hai!